57 am tras foame, dar eu eram activ la cel sovietnic Grămădiță, tot tineretul. Și pe mine m-a ales și m-am dus să fac mâncare, foame și ea, la o cantină, cu o babă, Catinca Șoltuianu. Făceam mâncare și hrăneam săraci care ca pe stradă mai aproape de moarte. Era Moș Mihalache Druță, el numai în genunchi strânge toate grăunțele de pe fața pământului și le mânca. Și eu nu mai ieșeam în drum, nu mă mai duceam nici acasă. Era doi oameni, făceau pâine de rămâc și da Dumnezeu acolo. Și am venit într-o bună zi mama la mine să mă vadă. Cum eu șed acolo și nu mă vede acasă. I-am dat mamei o cană de ceai și o lungă un polonic de caș și mama, când o pus în gură, m-a întemut că mama de-a mai moartă, că așa de tare o înghițit, că așa era de plămândă și mă aștepta acasă. Locul era înjocsat la Onofre Șoltuianu. Era casa de salvare a oamenilor. Am luptat până de-am început, făteam cartofi de deal și mâncam bruienii, că nu mai făceam acolo un caș și ori ceva să nu știi bruienii, ori alte boabe de astea. Dacă făceam un caș cu o ticătură de păin, ori ceva, era extraordinar de bun ca azi. Când am venit acasă, eu într-o zi, când am venit, dar mama conșea un de crupă, cu doi șiri de crupă și cu floare de colbură și de podval, mama mai nu zice. Și tata a murit foame. Foamea s-a început cam de prin 46. În 46 atunci nu a plouat, dar în poză trebuie de plătit de pe. Și-au strâns pâine tot. Și în 47 era cea mai mare foame. Care au putut, dar în 46, care au ascuns, care au mai scapat, dar mulți au murit de foame. Și îi duceau până și de plastănții putrâze, dar aici mureau de foame, nerodul. Și în 47 am plouat, oamenii tot o s-a și s-a făcut. Eu eram mețten, cât aveam, apoi mă lua pe mine și pe frații meu, Vasile. În 47 aveam 11 ani. Și mă lua, dam în surorile, 3 surori avem, ele prășeau, popșou era dam la genunchi, la greu dam când s-o îngălbenit, apoi dam în sășăra în ei, 2 snochi, legături, legam așa seașă, unul la scânare și unul în față, și lui fratele meu 2 și veneam acasă și îl plecam așa în palmă, în ghenișor, tot, și apoi vânturam o leac și apoi îl punem în tigaie la câte ori așa, îl prăjăm și apoi rășnem și apoi facem turte și apoi mai amestecam, dar uneori mai era, dar uneori nu era, punem 2 pom de făină și 2 de făină de ghindă, aducem ghindă din pădure, strânsesem de toamnă încă. Și amestecam, rășnem și ghindă așa, ea mare și punem 2 pom de așa, 2 de ăștia și facem turte și așa au fost până în 47, când s-o strâns. Greu, am mai scapat, s-au făcut popșoi, dar cei mai mari foame în 47. Murit nerodul, acolo mai mulți murit de tif decât când cu război ne-au evacuat, nu au murit de-a noștri de război, așa. Dar mai mult de foame, care mureau, care se duceau la Jom, la Alexandreni, acolo, și la Gândești, se duceau să vrem o bord cu Jom de astea și deau care căcau acolo, care mureau în bord așa, care lua câte un tăbătoc de Jom și să vie în coașe. Care s-au dus, au fugit prin Polșa, acolo să lucrau acolo și da, noi încă am mai scapat, că pe urmă, dar surorile se mai duceau la Bălășești și a fost tare greu. Amun, după aceea, s-a format colhozul în 49, iar o strâns de la oameni, o strâns căruță, cai, boi, plug, poloboașe, pâine din pod, iar o luat și-o trăit la colhoz. O luat pământul tot, o lăsat 25 de soci. De pe 25 de soci, apoi
trebuie să dau, măcar că nu avem părinți, tata și mama au murit înainte, tata a murit în 45, mama în 48, a murit și noi eram 3 fete și noi 2 băieți. Trebuie să dăm postavcă la stat, că acum avem o găină, ori nu avem 300 de ouă, carne, trebuie să dăm 70-80 de kg de carne la stat. Fetele nu aveau copii, trebuie să dea, să plătească astea podocorne că n-au copii, pe 300 de rubli pe an. Și apoi mai era zaiom, iar mai strângea iar niște rubli. Și așa de 2015, până în 53, ne-au scutit, da, mă. Nu dam postacă, nu dam ce, dar trebuie un cup de lemn, trebuie să dai chelișele, ori lână, ori chiar de n-aveai, trebuie să cumperi, ori ouă, o coropă de crească, trebuie, îți plăteai să dai 20-30 de ouă pe o coropă de crească și el îți plăteai ouăle acolo cu nici capici și îi plăteai crească acolo cu câte rubli mai costa acolo. Și ia că tot așa ia, lemn, șifer, tot pe zacup că era, tot. Trebuie să faci una, alta, o haină, ce. Pe urmă, dar m-au fost mai gine, după 80 încoace. Da, așa o cap de vreme a fost tare greu. Când eram noi mici, era foame, era greu. Mâncam buriene și lobătă, și ghindă, malai. Coșe mama malai, cu bostan, cu sămânță de câine. Asta era cea mai delicată bucate la noi. Ce tata la pădure și tăie lemn în pădure și îi da 2 foi de pâine. Și apoi venea acasă și ne tăie porțoare. Ne dai nie o porțoară, Natalie o porțoară. Ne-au evacuat, au rămas multă pâine să ieși, nu era coșteriez de sârmă. Era să ieși mare, că pune 2-3 tare de păpșoi în sâia cu cea mare și când au venit rușă cu caie, pe noi ne-au evacuat și eu rămas. Ne-au dus încolo spre satele cele mai departe. Primăvara era, n-am sămanat nici pe deal pâine. Și când am venit, toamna înapoi, nici pâine, nici în pod, nici în beci, nici în cartofi, nici gol. Lumea rămândă. Pe deal păpșoi, numai burieni era, n-avea nimeni sămănat. Păi așa ce s-a întâmplat. În 46, de-am toamna, a început a nu ploua. Foame, și a început lumea a lua leșer subțoară și al crosoavele și abie se duc să vândă. N-avem ce mânca. Și a început să aducem în zapătul ăștia la Ucraina, de la Cernăuț în sus încolo, spre Lvov, acolo numai cartoafe. S-au dus bocțăvași și au zis că acolo e bine trăit. Și a început a să cărăbăni încolo, să hrănească lumea. Dar de aici n-avea ce mânca și murie de foame. Eu eram de 17 ani și m-am dus și eu, de jos până la Bălț. Rămânzi, goi, frig, iarna. Și când a început lumea de primăvară înspre 48, din 47, de iarnă și înspre 48 a venit lumea de acolo, am să lucrez, a început lumea a lucra. Care o sămănat, apoi au avut toamna, dar n-avea și de unde să iei sămânță. Ducești cataburiene, dacă în ziua de Paște, apoi se duce după orziși, după buriene, lobădă și șerbe, sare nu era, sărnice nu era. Până vedeai foc la cineva, luai coropca, te duceai și ei jarațec și făcești tu foc. Care o sămănat, au avut păpșoi buni, că plouat, dar n-aveai sămânță same. Ura unul de la altul și degeaba lua cărăi, el era flământ. Și a fost un pericol în sezonul ăla. Acum 49 a început colhozul, postavca, până atunci încă dai. O venit rușă și se număra găini, îți dai atâtea ouă, dacă aveai. Dacă aveai un purșel sau dacă îl tăiei, îți puneai ștraf.
trebuie să vii să tai să iei cheia. Dar la banii ăștia, pe femeie, cu tăiet copilul și l-a dat în cuptor și l-a prăjit, când trece măhar, măi, de ce ai nuos acolo? Când se duce, la dânsa, vede copilul și a descoperit altul om. Și-a făcut cu dânsa, nu știu, o tăiește mă ca can din copilul ei. I-a dat în colhoz, care nu vrea să dea în colhoz, îi lua toată averea, ori îl ținea închis și îi ridica, care avea perechi de boi, bacă, un calapul, al lui medic ăla. Și eu ridicat, i-a dus până Siberia, pe Ișlanț a fost nevoit să dea în colhoz. Le-au luat pământul, le-au luat tot și mai aveau pe pod noi, eram fără păreți și aveam niște doaze, niște poloboase răschite încă de la tata pe pod și acele omni și le-au luat. O să ia care de ținut păpșoi era de... Și pe cearănii l-au luat în colhoz. Și mi-au dat în colhoz, lucram. Eu, buneltul, eram mititei și m-a pus întâi cu corămăsle, cu două căldești, căram apă de la Valea Țarnei, la fumele cele care erau prășă pe câmp. Cu cana legat la brâu și le dam tot can și îmi punea o trudoză pe zi cum era. A fost război și după război a fost foame, în 46 și 47 și după foame a început să-i ridice pe cei bogați, se numea bogat, dar și bogat dacă aveți. De la noi din sat nu au fost ridicați, nimic au fugit, au aflat și au fugit. Și prin păduri, prin poduri ascunși, dar de alte sate i-au dus pe Siberia. Apoi nu s-a mai întors, alții care s-au întors, le-au luat tot averea. Era colhoz Viața Nouă la Ciocâlteni și averile cel care avea și mai avea războaie pe casă, cum era înainte. Boi, cal, boronă, plug, le-au luat tot în colhoz. Și și-au ridicat și casele au rămas pustii. Și pe urmă au făcut și-au vrut pe pe urmă au ieșit. Teoria că zis că e din biserici, preoții făcea politică, au luat și-au închis bisericile, au luat și-au prin biserică la Telenești, eram tractorist, metel m-a pus, era magazin de pâine, greu și cu un vim, alegeam greu de sămânță în biserica aceea veche. Bogați, care era bogat, reportat, dar o reportat și pe ei care cu politica, care nu ține cu statul ăsta de vor, cu rușă. Și atunci și o rânduri de nerod o reportat. Și eu care i-o dat prin Siberia, care prin Vorcutau, care prin Sătloc, care și-au făcut crime și au evacuat de pe aici. Aici au știut o vară frontul rusesc, cavalerie cu cai,